Vrei să jucăm? Bună, fetelor, vreți să jucăm Grow a Garden? Hei, vezi că m-ai întrerupt. Eu nu joc cu Bacon, dar și tu ai fost. Bine zis am fost. Oricum pot să adaug pe cineva. Amândouă au zis da. Amalia Lia a adăugat-o pe Andreea Omenidoi. Bună, mă numesc Andreea, voi? Eu mă numesc Maria. Eu, Lana. Iar eu mă numesc... Haideți să jucăm Obi în 3. Dar suntem 4? Amalia poate să aștepte. Nu poate să aștepte, aveți ceva cu ea? Da, e un bacon. Și ce are? Poate n-am bani, dar măcar am suflet. Și asta e mai mult decât pot spune despre voi acum. Ce am făcut? Mă simt așa prost. Ar trebui să vă fie rușine. Nu ai de ce să te simți prost, fată. Eu o să ies puțin. Și ce dacă e Bacon? Asta nu-ți dă dreptul să o tratezi de parcă e mai prejos. Valoarea unui om nu se măsoară în Robux. Ce să-i fac dacă e săracă? Mă enervează. Nu te enervează că e săracă. Te enervează că are mai multă inimă decât tine. Și tu știi asta. Nu e adevărat Doar că ți-am închis gura aia. Nu mi-ai închis gura. Doar ai arătat cât de tare ți-e frică de ce am de spus. Frică? De ce? De niște replici care nici măcar nu se leagă? Nu te lega de replici. Le înțeleg doar cei cu creier. Atunci e clar de ce nu te-ai înțeles niciodată cu tine însuți. Lena, hai la masă. Ok, acum vin eu, trebuie să ies. Continuăm altă dată. Bine, papa. Hai, pa și reginele adevărate. Nu zic pa la niște gunoaie. Fă... O ieșit ca este frică oricum vede ea. Cred că o să ies și eu. Sau o să îl adaug pe Alex. Andreea Omenidoi a adăugat pe Alex VVM. Ce naibă? De ce m-ai adăugat? Mă plictiseam, vrei să cântăm? Ok, hai. Gavoni și Clyde într-o variantă sexy. Am în capul meu doar fantezii, baby. Doar pe tine te vreau zi de zi, baby. Corpul tău îmi spune poezii de amor. Mă cheamă să-l ating ușor. Ce s-a întâmplat? Andreea și cu Alex? au cântat. Puteți să mai cântați ceva? Ok, hai. Dar suntem împreună fără niciun stres, condimente pentru o rețetă de succes. Noi doi, plin de sentimente, plin de pasiune, nici pe 7 continente. Ales ca noi doi, două condimente, sare și piperul de pe 7 continente. Două condimente, două condimente. Ce frumos ai cântat. Mulțumesc. Așa unde am rămas. A, da, chiar hai să continuăm să terminăm cearta. Ziceai că reginele adevărate nu zic pa la niște gunoaie? Reginele adevărate nu se încurcă cu drama ieftină. Succes în regatul tău de plastic.